și o gin cu ea de Fine! Fine! Ia! Hai, da! Hai, da! Hai, nu! Hai, grăle! L-a pus! Hai, nu! Mă duc acasă. Mișcă-te! Hai, nu! Aoleu! Ia! Că-i doar! Hai, nu! Dă-i! Mai stă puțin! Da, fata mea, vrei tu? Bă, cârpă, ai lăsat un fund. Zi să nu tragi speranță. Ele mânca și Cătălinii. Ioane! Bili Bărzober! Nu că băt. Cu ce e de prost? Hai, dă rău. Acum s-au de pe Nu știe de mine că dau în bancă. Lasă, dai, că tu ești. Cine trebuie ăsta? Nu mai merge.